Capacitatea de a spune nu este unul din cele mai importante obiceiuri de menținere a stării de sănătate, pentru că menținerea stării de sănătate necesită focusul și atenția întâi pe sine. Iar când spunem da altei persoane, în timp ce de fapt avem altceva sau multe lucruri de făcut, sau suntem obosiți, sau suntem pur și simplu jos emoțional și poate am vrea doar să ne regrupăm stând degeaba sau grădinărind sau, nu știu, gătind o plăcintă sau pur și simplu făcând ceva doar pentru noi, citind o carte, lăsând la o parte lucruri mult mai dificile, cum ar fi implementarea unui plan complex de nutriție clinică sau și oncologică. Aceste lucruri necesită grijă față de propria persoană și resursele noastre sunt limitate. Când tot dăm altora timpul nostru, efortul nostru, atenția noastră, grija noastră pentru sine, practic, rămân firimituri și aceste firimituri nu sunt suficiente nici pentru menținerea stării de sănătate, nici pentru refacerea stării de sănătate în cazul persoanelor care acum au diverse diagnostice. Și am auzit astăzi o discuție foarte interesantă despre vitamina N. Și mă gândeam, Doamne, ce au mai inventat ăștia acum vitamina N? Și, de fapt, conceptul era următorul. Vitamina N este acest nu cinstit pe care îl spunem altora atunci când nu este nu și avem suficient respect de sine să ne susținem punctul de vedere, uneori chiar dacă tremură vocea, dar respectul față de sine sau practicarea respectului față de sine, spunând nu atunci când în mod real vrem și este adecvat pentru noi să spunem nu, este această vitamină N care contribuie masiv la sănătate. Așa că poate ar ajuta să te întrebi dacă îți iei zilnic vitamina N.